Bine v-am regăsit, de fapt bine v-am găsit la al doilea episod de pe acest canal de Minecraft pe telefon în română. Survival. Și cum vedeți, am găsit doi pui de oaie, mă mâncați! Mâncava așa. Rușine la nas. Nu vi rușine. Și nu am pus niciun sid, l-am luat la întâmplare și nu știu. Și nu știu că avem oi. Oie. Minecraft-ul meu are destul de să văd când filmez, nu asta-i pui. Ce bani are. Uite, încă una. Am dat niște pe asta. Fie discuții. Hai să-mi fac un crafting. Fac. Cam așa, punem cel mai... Acum o să luăm un pic de piatră aici. Știu ce ne să fac, așa că nu o să fie așa, și urcăm sus. Și ultimul episod, nu știu ce o să fac, cât o să-l fac, nu foarte lung. O să-l fac de vreo 10 minute. Nu am timp deocamdată. Nu mai e încă un bloc. Dacă nu aveți Minecraft-ul și nu știți pe telefon, scrieți pe Google și o să vedeți. Gratis. Și să începem. Aoleu, cât noroc pot să am. Deci, am început bine. Din start iron. Chiar aici. Așa, am să fac. Și crafting table o să mi-l pun, uite aici. Așa o să fac un la cap de piatră. Sper că nu este iron aici. Mai este, dar nu mai este destul. Stai să minez până la stratuala întâi. Nu știu, nu știu, unii dintre voi dacă joacă pe calculator și știu modul ăla cu minioni, ăia așa cam pot să pui să scape. Așa, pentru că și o să facem un chest și 3 de astea. Ce să-l pun aici?
Și le punem aici. Dacă cumva nu știți numele, nu este ca fix ca și canalul. Numele de Minecraft Last cu scrie aici, să nu mai zic, Last Game TH. Mie numele. Aici pun unul de ăsta. Hai mă, dar de ce nu spune ca nume? Auziți, eu joc cu asta. Chiar dacă pe unii dintre voi nu vă place, dar pe mie îmi place mai mult cu asta. Hai mă, tădărt. O să place, nu știu ce serie de Minecraft vreți să fac. Dacă vreți altă, scrieți-mi în comentarii și facem alta. Cam asta am de gând mine să o fac în primul episod. Mai era cumva un bloc. Pe ăla-i scara. Și o să spargem așa și asta. Că dacă nu se micșorează. Una aici. Că le pun scară ca să pot să mă urc. Și cam așa o să fie mina. Și când mai cade vreun animal aici mai și moare, dacă e mare. Mina. Hai mă, nu mai este nimic. Acolo sus a fost cum am terminat dărtul și aici. Am terminat stratul de pământ și aici gol. Uite, putem să săpăm și aici. Deja. Ca să nu se micșoreze. Cam așa o să arete. Și o să meargă și o să meargă în jos. Aici. Și... nu avem multă piatră, dar... Casa nu știu de care o să fac. Scuze că am trecut că mă gândeam la ceva. Casa o să cam fac... o să mă informez și o să fac... pe acolo cred că o să fac o casă. Și aici o să fac cum ar veni un cort peste sau ceva cabană ca să acopere mine, să nu arate așa. Și cam asta o să fie cu episodul acesta. Astea, o să ne facem furnale și o să prăjim ironul. Și atât. O să postăm mâine. Mâine o să postez dacă reușesc. O să postez. Și eu postez. O să postez
Și Skyward și Survivor. Sper să se aboneze. Sper să se aboneze. Ok, avem el. Pune-te și azi, pune-te și azi. Uite, facem și primul episod. Facem pe toți. Na, s-a dus aia. Și avem iron, din el o să ne facem ceea ce ne trebuie. Bun, asta. O să-mi fac un pat, o să-mi fac un băț, o să-mi fac un târnăcop. Sabie nu îmi fac, pentru că deocamdată nu o să pun dificultate și atunci nu rămâne pentru nimic. Bun. Cam atât este pentru primul episod și până data viitoare am zis pa! Pa!